o combinație alb-negru care ne-a înnebunit complet. Să vedeți ce set frumos avem noi aici, un compleu absolut minunat. Am combinat și un sacou alb pentru că arată foarte bine, sau o geacă albă puteți pune, o geacă din piele ecologică, de exemplu. Și haideți să vedeți compleul nostru superb, format dintr-o bluză cu anchior și un pantalon deosebit, nu orice fel de pantalon, priviți-l ce frumos este în partea de jos, are așa o despicătură, ca să zic așa. Bluza este exact așa cum o vedeți, are această manșetă albă care o creionează foarte, foarte frumos. Mărim de la 36 la 42. Partea bună a acestui set este că puteți combina cele două articole în orice combinație alb-negru. Pantalonii aceștia sunt fenomenal de frumos, arată bine cu o cămașă albă, de exemplu, cu orice bluză albă sau cu un tricou, altfel de tricou. Așa că, practic, achiziționând acest set, aveți două produse care sunt foarte ușor de combinat în orice situație. Un compleu superb, nouă ne place tare mult. Camelia din nou a făcut o achiziție, nu știu unde le mai pune, are șifonierul, cred că supra-saturat, dar asta este. De astăzi găsiți compleul nostru pe site, dar și în magazine.